Alexa Ciobăniță îi vă spune bun găsit, prieteni, pe teritoriul artelor și atitudinilor. Retromodernismul în pictura actuală din perspectiva artistului plastic Silviu Parascan. O călătorie calmă prin nuanțele acoarelei, o motivație în plus de a ne fi alături. În cea de-a doua parte a emisiunii începem un serial radiofonic despre închiderea de stagiune la Naționalul Ieșean. Vă mulțumesc pentru faptul că alegeți întotdeauna Radio Iași. În perioada 20-30 iunie, un tânăr artist s-a întors în orașul său natal. Acumulările sale culturale, dar și tehnice, i-au conturat un portret ușor de asimilat de către mediul cultural românesc. Trăiește la umbra culorilor exprimate de acoarelă, având frecvent o relație tensionată cu lumina. Silviu Parascan a invitat publicul ieșean timp de 10 zile într-o lume a gândului tihnit. Avem nevoie și de așa ceva, mai ales că viața trepidantă ne răpește uneori și posibilitatea de a ne vedea cu adevărat într-o oglindă a sufletului. Este mai curând un retromodernist, un creator în ordinea clasicului, recuperat, actualizat și resemnificat în acord cu semnificațiile publicului de azi, scrie profesorul universitar doctor și criticul de artă Petru Bejan. Atât în temele favorite, portretul, peisajul, variațiunile florale, naturile statice, dar și în tehnicile exersate, desenul, grafica, pastelul, intervențiile în acrilic sau acoarelă, artistul se distinge, între altele, printr-un simț profund al culorii, prin suplețea și rafinamentul detaliului, prin maturitatea rezolvărilor tehnice. Urmărindu-i lucrările, mi-am dat seama că am făcut o investiție bună. Silviu Parascan e un personaj oarecum paradoxal. Am rugat să-i fac un text pentru catalog și nu știam cum să-l calific, cum să-l definez, că i-am zis că e un retromodernist. Termenul ca atare pare puțin ciudat, un fel de struțocămilă, dar el explică în fapt situația în care se află un artist tânăr, la 26 de ani, născut în 89, cunoaște foarte bine starea artelor contemporane. Cu toate acestea, preferă să evolueze într-un registru oarecum neobișnuit pentru vârsta lui, pentru că tinerii astăzi caută nebuniile, caută formulele evazive sau evazioniste, caută noutatea cu orice preț, uneori scandalul, caută provocările. Ori, din punctul ăsta de vedere, nu întâlnim nimic la Silviu Parascan. E un pictor așezat, un pictor cu minte, într-un anumit sens, în sensul bun. Am zis eu că deja calcă a maestru, dar calcă a maestru nu pentru că îi imită foarte bine, ci pentru că a optat cu premeditare pentru o formulă de inspirație clasică. Tușă amintind de acoareliștii consacrați, pilonii școlii ieșene de pictură, în același timp o îndrăzneală, dublată de buna stăpânire a penelului.
o permanentă raportare la regretatul său magistru, pictorul ieșan Petrache Bicer. Silviu Parascan, artistul format la Școala Ieșană de Arte Frumoase, care a plecat, așa cum spune Petru Bejan, la București pentru a-și șlefui abilitățile artistice. Mai mult, Silviu Parascan studiază în prezent istoria artei medievale. Evul mediu românesc apare destul de târziu în comparație cu ce se întâmplă în Occident. Este foarte legat de religie, însă cuvântul de ordine este tradiția. Iată un punct comun, că și eu m-am întors, sau mai bine zis, am persistat în tradiție. În același timp, tradiția înseamnă o facultate repetitivă, dar nu e cazul la Silviu Parascan. Nu consider că e cazul la mine. Doar o tușă, ca să fim în limbajul artelor plastice, doar o atingere a tradiției. Sper că da. Este doar o încercare de păstrare a unor valori pe care le-am dobândit de la o serie de profesori care au însemnat ceva pentru cultura ieșeană și sunt un punct de reper în cultura noastră. Nu te voi întreba dacă te asimilează mediul artistic bucureștean, ci în ce măsură te lași asimilat de acel mediu. Pentru că este un mediu foarte concurențial, este un mediu mai modernist, spre deosebire de Școala de Arte Frumoase din Iași, mai conservatoare, mai așezată, mai cu privirea spre trecut, își trage adânc seva din acest trecut. Școala bucureșteană este mai laxă, mai deschisă spre nou, uneori și mai superficială. În toate aceste nuanțe, unde se află Silviu Parascan? Încerc să mă las asimilat de școala bucureșteană, mai bine zis de tumultul activităților și demersurilor expoziționale pe care Bucureștiul le propune. Îmi pare că am oarece succes în teritoriul artistic al capitalei. Și tocmai asta îmi și propun, să depășesc granițele casei, chiar dacă acum a fost o întoarcere, așa cum spuneam, nostalgică. Dorul de casă e permanent, însă depășesc încet, încet și granițele Bucureștiului pentru a mă putea afirma în afară. Am avut în 2 rânduri plăcute experiențe expoziționale, colective, în afara granițelor. Una dintre acestea s-a sfârșit și cu un premiu și atunci vă dați seama că asta este un imbold pentru mine și pentru întregul demers pe care îl propun publicului. Radio Iași. Eu am luat foarte în serios arta, pentru că vrând nevrând trebuie să fim pe de o parte continuatori, pe de o parte înnoitori. Pictura pentru mine înseamnă iubire și înseamnă suferință. În momentul când iubirea și suferința se îngemânează, se face acea simbioză, se naște bucuria. Fără de aceste două nu se poate. Asta este pentru mine pictura. Iubire, suferință, bucurie. Petrache Bicer a însemnat mult pentru Iași, în primul rând. Și pentru mine Petrache Bicer a însemnat foarte mult. A fost un punct de pornire. A fost primul meu dascăl în adevăratul sens al cuvântului. Ulterior am luat contact cu Palatul Copiilor, chiar dacă pentru o scurtă perioadă. Însă Petrache Bicer mi-a insuflat dragostea pentru peisaj la modul cel mai intim, aș putea spune. El însuși, un peisagist, adora un anumit loc din apropierea Iașului, Bârnova. Acolo organiza și tabere de artă plastică. Da. La Bârnova am avut o ședință de plein air prin 2005. După începuturi, pentru că începuturile mele se afirmă prin anul 2002, când luasem de un an contact cu școala regretatului Petrache Bicer, el fiind și părintele spiritual al primei expoziții pe care am deschis-o la Casa Cărții și care avea titlul În lumina inocenței. Revenind la ședința de plein air de la Bârnova, am rămas cu un gust foarte plăcut, atât din activitatea pe care am depus-o, desenând, studiind la fața locului, după natură, cât și abordarea profesorului, care a fost pentru noi un exemplu, un adevărat exemplu. Și nu numai pentru mine, cred că asta o pot spune toți cei care au trecut pe sub școala profesorului.
Casa unor copilării apuse, Taina casei din Copou, Aranjament de noiembrie, Frunze de salcie sau Noaptea bătrânilor, titluri de lucrări aparținând artistului plastic ieșan, în prezent bucureștean, Silviu Parascan. Neprevăzutul joacă un rol important în viața artistului plastic. Cum se prelungește atelierul în Simeze pentru Silviu Parascan? Cu destul de multă ușurință, aș putea spune. Este vorba despre o ușurință pe care o dă sinceritatea pe care încerc să o scot la iveală și să o folosesc ca bază a abordării și a metodelor de lucru. Eu lucrez pictură de atmosferă, ceea ce face ca prelungirea pe Simeze, așa cum ați întrebat, să nu fie deficitară, ci să aibă un parcurs liniar și destul de coerent. O pictură calmă. Ești un retromodernist, așa cum spuneau Constantin Tofan și Petru Bejan la vernisaj. De ce această unire de termeni aparent în opoziție? În primul rând, sunt un pictor care face o pictură calmă, în contrast cu firea mea, care E năvalnică. Fac o pictură retromodernistă, sau mai bine zis, sunt un retromodernist, pentru că acum consider, la vârsta pe care o am și la situația căutării în care mă aflu, consider, spuneam, că întoarcerea la șevalet sau zăbovirea, mai bine zis, în fața șevaletului, e cât de cât benefică pentru mine la momentul de față. Nu știu, în viitor probabil că voi aborda și altfel demersurile pe care le propun publicului. Am vorbit despre puntea de legătură care se face și nu se face între pictura mea și domeniul actual de studiu al doctoratului, care este istoria artei medievale. E bine, promit un proiect, Bestiarium, în care voi aduce ceva nou, mai multă veselie, de ce nu, și mai mult fantastic. Asta e ceea ce studiez și ceea ce caut în activitatea mea academică, să surprind elementele fantastice și latura, hai să zicem, aberantului natural al elementelor care populează bestiarele. Bestiarele medievale constituie, deci, sursa de studiu a doctoratului. Bestiarul medieval se prelungește spectaculos în cuvânt, pentru că vorbim de gnomi, de ghionoaie și așa mai departe. Este o întreagă panoplie de personaje la care astăzi se apelează în sens de repunere în discuție. Se apelează stilistic. Azi ne jucăm în postmodernism foarte mult cu vechiul, ne folosim de vechi pentru a anticipa viitorul apropiat. Ne întoarcem la lucrări. Spuneam că este o pictură calmă. Încă o pictură calmă. Aici doream să ajung pentru că ne îndepărtăm de perioada expoziției. Avem această discuție după ce s-au consumat cele 10 zile de expoziție. Ieșenii au putut să vadă această expoziție, acest moment, de fapt, al lui Silviu Parascan. Pentru că o expoziție poate să însemne și o radiografie un pic nesinceră, o radiografie un pic infidelă. Fabricată. Exact, un pic fabricată, pentru că o expoziție nu reflectă întotdeauna totalitatea artistică a celui care a generat acel fapt cultural. Reflectă într-adevăr un fragment, dar sper că am putut face publicul părtaș la un fragment din mine, la un fragment din viziunea mea și din modul în care văd lumea înconjurătoare, procesată imediat în atelier și adusă la aceeași distanță scurtă de timp pe Simeze. La radio provocăm imaginația, vorbim despre imagine prin intermediul sunetului. Nu este o concurență, nu este un concurs, este de fapt o complicitate între cele două instrumente ale comunicării și vreau să ne-l imaginăm pe Silviu Parascan la atelier. Silviu Parascan la atelier încearcă să fie calm. Dar este un însingurat? Este un însingurat. În genere, unui artist e așa de bine să fie însingurat la momentul lucrului. Este un lucru pe care m-a învățat că e bine să fie așa, chiar Petrache Bicer, pe care l-am amintit acum câteva momente. În concluzie, sunt un însingurat în fața șevaletului, însă aștept efervescența momentului cu nerăbdare, efervescența momentului pentru că punctul culminant al creației
este momentul vernisajului, care completează procesul de lucru din fața pânzei albe și până la completarea ei, să zicem, spirituală, completarea ei etică, completarea lucrării în a fi. Pânza albă declanșează uneori blocaje. Există un moment angoasant pentru artist, momentul începutului de lucrare, momentul în care creează ficțiune dintr-o realitate pe care trebuie să o anuleze, obligatoriu. Acea realitate trebuie anulată, trebuie transformată în ficțiune artistică, pentru că altfel ar fi o fotografie infidelă. Nu te-ai mai numi artist plastic. Cum este acel moment angoasant? Ca descriere psihologică, pentru că el poate să stea la baza unor surse de inspirație. Acel moment are o variație de timp în care persistă. Spre exemplu, sunt lucrări pe care reușesc să le termin mai repede, altele care stagnează pe șevalet. Am 2 lucrări, trebuie să mărturisesc, stagnează după dulap de mai bine de 1 an și ceva. Iată, este un moment prelungit, un moment angoasant, un moment de poticnire. Și așteaptă norocul și sorocul. Își așteaptă norocul, sorocul, inspirația, își așteaptă, de ce nu, scânteia ideii, mai bune realizări, unei tratări ceva mai mature a subiectului. Această tușă calmă, așa cum am spus, intră într-o anumită relație cu lumina, în orice expoziție, în orice relație pe care o are cu exteriorul, cum o vede pictorul. Pentru că relația cu lumina poate să fie una înșelătoare. Lumina are un rol uneori de critic. Probabil că este primul critic pentru un artist plastic. Lucrările mele au un ușor aer nostalgic. Vorbeam la început despre nostalgia întoarcerii acasă. Nu vreau să fie o relație între această nostalgie a întoarcerii acasă și culorile ceva mai închise, lipsa într-o oarecare măsură a luminii din tablouri. Însă asta este viziunea mea. Abordez cu o oarecare sobrietate pe care cred că mi-a insuflat-o tot Petrache Bicer. Și abordând astfel subiectele, multă lume îmi spune că folosesc uneori culori închise. Putem vedea chiar și aici acest aspect, însă o sală luminoasă pun în valoare lucrările, completând ceea ce am omis sau poate că nu am omis referitor la partea de abordare a luminii.